Seara, oameni buni, ce faceți? Eu sunt Alex, bine cum știți, așa o să spun în fiecare video când mă prezint și facem seria de Grand Online. Mulțumesc pentru like-uri și pentru abonați, vreau să strâng cât mai mulți abonați pentru 100 de abonați. Da, de asta, vreau să strâng cât mai mulți abonați. S-ar putea să se audă nasul, n-am căști și de asta. De asta nu s-ar putea să se audă nasul, că n-am căști. Asta e foarte nasul. Să vedem ce obținem. Uite pe Denle. Asta-i... Când dau și o melodie, ce te bagi, mă? Dar fac, mi s-a băguit. What? Și că aici nu mai era... What the fuck? Mi s-a băguit. Ciudat. Bizar, foarte bizar. Uite, știu câte lume și mi s-a băguit că nu mai vedeam. Nu. Uite un cal din ăla care când ai ăla. Mă, că pe e master. Stați că vreau să fac un challenge acum. Vreau să iau fluierul să-l atrag înspre mine. Ia. Fii atent, îl duc pe ăsta la mine, da? Hai calm. Hai. Da, ce să fac? Ia uite, vine după mine. Dar eu nu mai fac asta. Poate să-l prindă cine are nevoie, dar eu nu mai. Nu mă lasă. Uite, fac arestuzetă. Clara mă perenă, deci nu pot. Îmi trabucă și apoi eu. Puțin sunt gata să te dai, poți să omorge. Voi de pistoale. Știți ce farază fară? Nu văd că în spate mi-a scos un pistol. Da, mi-am văzut videoclipurile și am văzut că nu vorbesc prea tare. Să-mi spuneți în comentarii dacă vorbesc prea tare sau nu. Vreau să vorbesc prea tare pot. Am primit un mesaj. Stai, o să vedem mai târziu, puțin după ce terminăm de filmat. Vreau și să am părul ăsta, dar nu știu cum. Și ok, asta însângerat. Însângerat decât așa, nu? Da, și da, e. Asta să vedem pe aici. Rebel, ăsta e rebel. Încă pe master. Uite ce rebel sunt eu, mă. Mă, mami. What the fuck? Clara mă perena și nu vă îmi trabuc și apăsăm. Asta e să morți. Voie de pistoale, păi mi se zice fără un. Mă bas pe spate, nu așa cu un pistol. De ce nasul de plimbă de rego? Ia să suflete, dacă e vedem mai bine. Deci să mască nu mai trebuie să facem acum. Bine. Capul de rebel nu place. Avea două. Uite-l aici. Îmi place capul ăsta. Cineva m-a omorât și face să cred că aia asta. Că ea! Da, nu cred. Jur de 5-6 minute să filmăm. Nu vreau să filmez până mult, că vreau tot astăzi, acum să mă apuc de jocul ăla cu pușcători. Nu am mai filmat de mult și... Da, e tot 2 numele. Bine.
să încheiem seria aici. O să încheiem videoclipul aici. Eu sunt Alex. Abonați-vă, dați-mi un like. Vă rog.